Ce vă enervează cel mai tare la ascultătorii Europa FM? Păi cel mai tare dumneavoastră, domnul Scriblea. Asta, mulțumesc, domnul Pentru Popescu, așa că declarație. Dumneavoastră sunteți jurnalist Da? și țărani. Să rămâneți cum sunteți, pentru că sunteți, pentru mine, sunteți un miracol. Dar, dacă mă gândesc bine, mă simt frustrat. Mi-e frică să fiu ridicol. Să spunem că domnul Popescu a reluat tenisul, ceea ce mă bucur. Atunci încep să mă simt bine. O întrebare și din politică. Există vreun om pe care l-ați atacat public virulent și căruia acum ați vrea să-i strângeți mâna? Puțini. Radu Jude, Corneliu Porumboiu și așa mai departe. Adrian Sitaru, Iisus Hristos, Steven Spielberg, George Simion sau cu Victor Ponta, Traian Băsescu, Iisus, Platon și așa mai departe. Țărani, ce caut aici? Mai am întrebări de genul ăsta. Ioan, salutare! Vă rog? Vă rog? Mă rog. Ei, și i-am spus la un moment dat un concept destul de complex, pentru că omul sunt injectați, așa cum toată lumea transpiră, transmigrația sufletelor. Un tranzistor, o rezistență, abstracție. De ce? Data, big data. Ok. Bine. Bine. Care este cea mai mare frică a lui CTP, fără legătură cu politica sau presă? Micro și macroeconomie, asta m-a obsedat întotdeauna, m-a rănit volumul de informații inuman, suprauman de mare. Trandafirul pe colivă totdeauna va fi covârșitor, majoritar, semnul crucii. Atât. Da? Da. Bine. Un psihiatru poate să-ți spună la un moment dat, când te duci la el și spui, uite, dom'le, am chestia asta, ce fac? Cum pot să mă vindec? Răspunsul este, nu poți să te vindeci și atunci știi ce fac? Îl învelesc în ceară. Și se poate. Lucrul acesta se poate, așa cum fac albinele în stup. Altă soluție eu n-am. O să vă spun cam cum un șoarece paraplegic e prost. Ori eu sunt nebun, ori ai de-a face cu indivizi inumani. Șoarece. Este un șoarece, nu e om. Vor să rămână oameni. Câte neveste am avut. Maladii psihice. Albinele, în fond, mă bășică la piele, cum v-am spus. Au, ce să fac să ies din starea asta? Fac exeme pe piele la albine. Păi da, domnule, dar n-am medicamente, mi-e foame, nu... mi-e fric. Și până și condiția mea de sclav consideram că Pepsi da, Coca nu. Pentru că m-am obișnuit cu ea ca să pot trăi. M-a făcut să scriu această carte și să o public cu Putin. Nu știam alfabetul, nu știam să citesc, să scriu. Puteți să mă întrebați orice. O întrebare extrem de interesantă. Bravo! Să știi să pui o întrebare bună e mare lucru, dar eu nu înțeleg. Soluția e să rămâi om. De ce? Femeia este soluția pentru că îl ucid just for fun. Alte două cuvinte magice, tangaj și ruliu. Ambele sunt inumane. O să vă spun un cuvânt mai rar folosit în legătură cu asta, este telemea și dacă o apuci și pe aia, eu n-am să-ți dau, îmi pare rău. Care era întrebarea? Se aude? Nu e un cadru pentru o discuție așezată. Așa cum am spus la început, mi-a rămas demența părții de jos a omului. Ăsta este răspunsul. Dacă vrei mai mult, spune-mi, dacă ești mulțumit, e în regulă. Pe mine m-ați auzit până acum ce am spus? Spus? Tu, mai X-Men. Așa. Sunteți un om bun? Vă întreabă cineva, nu despre meserie vorbim. Nu. Poate Bine. mă salvați dumneavoastră. Că a apărut cartea dumneavoastră, Neumana, Neumanna.
2 de N. Neumanna. Dumneavoastră sunteți nesăbuit sau de-a dreptul imbecil, în mod fundamental greșit. Un mârlan ghiolban, domne. Mergem la CNA, domnul Popescu, ce să... Poftim? Mergem la CNA. Poftim? Mergem la CNA. CTP atinge copiii ortodoxi. Dacă considerați, îmi bag pula în domnii ăștia de la CNA. Tare, Da. nu? Da. Tare, tare. Da. Și atunci am fost sunat de tronul puterii. De ce? Pentru că manipulez tronul domnitorului, dând exemplul meu, să-l țin în gură. Mi-e mai frică de moarte decât de soare cu dinți. Și simplu, n-am știut ce să mai spun. Pentru mine nu există nicio deosebire între Hristos și Isus. Dar de ce îi ziceți? Ce a făcut? Păi nu pentru că e ungur. L-am considerat și îl consider un geniu, predecesor al creștinismului. Masturbarea ar trebui Asta să fie infracțiunea asta. De ce? Întrebarea aceasta își conține răspunsul. Te vede Dumnezeu, ea nu mai e considerată utilă. O soluție care se discută foarte serios pe plan mondial de moarte. O muri și o vedea.